Este cel care va răspunde întrebărilor picante și care va spune tot sau îi va lua gura foc. Este unul dintre cei mai urmăriți oameni de pe YouTube. E în trending acolo, este în preferințele publicului, e mereu în top 10 în tendințe, iar videoclipurile sale adună chiar mai mult de 20 de milioane de vizualizări. Țancă, uraganul pregătit pentru sosurile picante. Ciucă, pregătit și tu? Eu m-am născut un pic aglomerat, dar într-un sfârșit am ajuns. Fana ta numărul 1 ți-a adus cozonac. Mi se mai spune Ana Maria Calița Furtună, știi, m-am gândit după uragan. Nu, e picante cu whisky ăsta. Da, okay. Asta e înainte, e așa un antre. Bună, sunt actrița Calița. Bună, eu sunt Roxana, îmi pare bine să vă și vreau să facem împreună o piesă de teatru. De ce vrei tu? Să facem ceva. Să cântăm. Da, mi-ai dat cozonac, nu? Îți dai seama. Dar vezi că e cu whisky și tu ești cu mașina, s-ar putea să fie probleme. Da. Ia un loc aici, okay. Nu te lăsa, cum să spun... impresionat de... Dus în eroare de aceste... Dacă mai dai cozonac, să știu să chem șoferul dacă e ceva. Da, perfect. Ai aglomerat în oraș, pentru că în zona de nord e totul blocat, că începe alt festival. Saga în București, adică e festival peste festival și pe nordul e totul blocat, că e festivalul ăsta. Ce faci? Da. Uite, bine, am zis să trec și eu pe la tine. Da, că... la sosurile picante. Da, exact. Dar știi cum e. Să vedem ce e cu ele. Îți ia gura foc dacă ne lasă citim întrebările, știi? Eu am aici, fii atent, am aici 6 întrebări. Sau 5, hai să vedem câte. 5 întrebări. 5, pentru că am zis să te luăm ușor de tot. 5 întrebări. Tu așa, mai ușor, lasă așa la început. Tu citești întrebarea, așa. Răspunsul trebuie să-l dai cu voce tare, indiferent ce ar fi. Da? Am înțeles. Dar și este obligatoriu să se știe despre lumea întrebare? Nu știe la ce te referi. Okay, okay. Și dacă tu, de exemplu, vrei să ca lumea să știe de ce ai dat răspunsul ăla, citesc întrebarea, nu mănânci iute. Dacă vrei ca lumea să nu știe de ce ai dat răspunsul ăla, mănânci iute, eu rup întrebarea și lumea nu știe. E un mister total. Ce zici de asta? Adică ar însemna să mi-a gura foc de tot. Haide să vedem. Eu zic că să depinde de întrebare acum. Spune, ce ai mai făcut în ultima perioadă? În ultima perioadă, cam de vreo câteva luni de zile, mai exact de când a cam dispărut din pandemie, am cântat non-stop. Am auzit? Singura mea zi liberă a fost după 4 luni de zile, abia ieri, atât. Adică în fiecare zi? În fiecare zi, Cătălin. De luni până duminică? De luni până luni. Eu am auzit de la cineva care te cunoaște că ți-ai luat un fel de rulotă în care da, și dormi acolo, față, e adevărat? Nu mai făceam față, da, este adevărat. Adică tu mergi cu rulota la cântări ca cu să dormi, mea, te schimbi și te duci când? Adică cât fac pe drum, câteva sute de kilometri, 5 ore, 6 ore, măcar să dorm orele alea până ajung acolo. Bine, doar nu dorm în rulotă, când ajung, mă duc eu la un hotel, normal, dar, am înțeles, dar până acolo... ajung odihnit. Da, mi se pare foarte tare asta, adică câte evenimente din pandemie, cum să zic, anulate și amânate, iată cât de mult s-au... Da, a pus lumea de frică să nu se amâne iar, sau, nu știu, am avut și câte 4-5 pe zi. Și în toată țara? Ai făcut câți kilometri ai făcut în ultime... Păi am fost Timișoara, Constanța, Arad și tot așa, absolut peste tot. Deci mulțumesc în ultimele 4 luni ai zis doar bine. Ieri ai avut o zi liberă. Ieri a fost prima zi liberă, da. Chiar și azi am vreo 4 azi. 4 cântări? Azi am 4, da. Și câte e tot cântare? Păi asta spune-o separat. Cele 4 sunt aici în București? Nu, Ploiești, București, mai pe la ieșire, mai... Adică nu mai avem o problemă. Da. Aș vrea să o rezolvăm. Ce s-a întâmplat? Păi am intrat pe trending-ul de pe YouTube și ești locul 5. Ce se întâmplă? Păi n-am mai scos și eu de ceva timp. N-am mai avut timp să scot. Deci uite, locul 6 de acum 2 săptămâni. Pe ce se întâmplă? Pe ce se întâmplă? Hai să spun eu ce se întâmplă. Păi te rog frumos. Nu mai am timp să fiu pe locul 1 pentru că sunt plecat la cântări și n-am mai scos nimic. Uite, încep să mă uit aici. Da. Locul 6, pentru că la un moment dat era povestea asta, scoteai o piesă, era locul 1. Mai a fost locul 1, dar mai apar și altele. O piesă pe locul 1 ține o săptămână, două, cât să țină. Exact, a fost normal. Și piesa asta pe locul 1. Care? Asta care e acum pe locul 6, de acum 2 săptămâni. Este... Acum tu nu știi ce piesa e. Majoritatea, da, nu știu, bă, spun sincer că nu știu. Dar chiar am mai avut când să mai Te-am scot. Surprins ieri pe balcon. Da, a fost, a fost, da. De asta zic acum. Da, a fost, da. O săptămână, două, spune, mai intră și alte. E loc pentru toată lumea. Fii atent, în afara, până începe concursul. Cine a venit aici? O dulceață. E fata cine mea. Este prințesa? Noi acum aici, mă, să vedem. Nu mai vedeam, era să ce faci, mă, prințesă? Anaïs Uraganița. Hei, bună! E rușine acum, da. Bună! Nu știu de unde, pe unde ai luat-o? Cum ai ajuns aici? Da, ai văzut? Da. Cum a venit ușor, așa? Da, și a venit la mine, da. Profită așa să stai cu tine, dacă vreți, da, normal. Ai fost plecat. Crede-mă că am mai luat-o cu mine pe la cântări, că mi-era dor de ea. Și nu puteam să stau cu ea deloc. Veneam, plecam și nu mai veneam câte o zi, o mai iau cu mine pe la cântări.
Normal nu e ok, că na. Dar știi care e toată povestea? Vreau să te întreb, cum te-ai bubuit tu așa, de când a început nebunia asta cu Țancă Uraganul? Că acum câțiva ani nu era, nu? Normal, toată lumea a plecat de jos, nu? E și normal. La tine când a fost pornirea asta? Primul meu videoclip a fost prin 2012. Am, pot să zic așa, cum spui tu, bubuiala asta de vreo 3 ani, așa. Deci de, din da, 2012 făceai, nu a fost așa... Da, ușor, de la prima melodie deja începusem să iau evenimente, începuse lumea pe stradă să facă poze cu mine. Deci totul a fost așa, cam bine din prima. Dar ușor, așa am ajuns și unde a trebuit. Unde a dat Dumnezeu, bineînțeles. Da, și apoi ai cântat, a fost în februarie și la ziua lui Shelly. Da, vorbit da. Și Cristian Tudor Popescu de tine și uite așa, da. Țancă Uraganul, Țancă Uraganul. Da, mulțumim Dumnezeu că este bine. Țancă spunea de când, de când eram eu mic, da. Nu știu ce film a văzut mama și... Bine, normal, numele meu e Andrei, normal. Ok, dar nu zice nimeni dar, Andrei. Da, da, rar îmi spune cineva Andrei și Uraganul mi-a pus Guță. Îi mulțumesc pe această cale. Da, el deci mi-a pus. Țancă zicea mama, nu? Da, și Uraganul mi-a pus de ce, Guță. Da. Pentru că m-a anunțat la o piesă care am tras cu el acum vreo 6-7 ani, cred. Și azi din partea mea Guță Nicolae împreună cu Țancă Uraganul Muzicii. Așa a fost anunțul pe piesă. De acolo a plecat. Și de acolo a plecat și a rămas așa. Foarte frumos. Ai bune pentru, ai bună pentru Anais? Băi, da, mama e cu ea. Cam eu două bune aici, adică putem să... Da, eu am okay. copil acasă, eu chiar știu să... Perfect, te rog frumos, Roxana, ajută-mă. Nu de alta, dar avem sosurile picante și... Hai, să nu acolo. Nu, la, nu pe mine, nu am nevoie de bună. Să iau? Să aduce aici. Eu am crezut că tu ai nevoie. E ok, poți să mă descurc. Eu sunt în regulă. Perfect. Ciucă? Da. Ciucă, da. Ideea e că am zis să nu meargă Anais aici pentru că sosurile astea sunt picante și n-am vrea să pună degetul și din greșeală să guste. Da, da, deci, ești pregătit sosurile picante? Pregătit. Să știi că am ținut cont de ce au trimis oamenii pe WhatsApp și am zis, chemați-mă și pe Țancă Uraganul, flotantele și am zis să dăm lovitura. Ca să vedem dacă spui tot sau ți-a gura foc. Ia fii atent aici, începem ușor. În gând întrebarea, deci întrebarea o citești în gând. Da. Dai un nume. Lumea... Tot în gând? Nu, numele îl dai tare. Lumea nu știe despre ce este vorba. Lumea se întreabă, bă, ce a vrut să zică cu numele ăsta? Dacă mănânci iute, rupem întrebarea, lumea nu știe despre ce e vorba. Eu zic să răspunzi că oricum tu ești hot, nu mai contează, nu trebuie să mai iei și... Da? Da. Nu, trebuie să dea un nume, numai o secundă. Cât am la dispoziție? Cum? Cât am la dispoziție? Acum a expirat timpul. Poți să zic cu voce tare? Păi nu, chiar trebuie. Am deci fii atent, am pus puțin iute. Deci ești obligat, cu voce tare. Deci între persoanele publice, nu neapărat... Nu, nu spune nimic, că te dai de gol, știi? Okay, adică okay, okay, un nume. Okay. Ok. Un nume. Borcea. Cristi Borcea? Da. Citesc întrebarea și atunci lumea știe de ce tu ai răspuns Cristi Borcea sau rup întrebarea, mănânci, uite și lumea nu înțelege de ce ai zis Cristi Borcea. Mai eu bine, spun că sosurile sunt iute. Mai bine mănânc iute. Nu, nu vrei să citim? Aveți că sunt 5 întrebări în total. Dacă mănânci 5 din alea iuți, e deci cam nasol. Deci când o întrebare mai dificilă, de asta zic. Adevărat? Da. Adevărat? Hai bine atunci. Adevărat? Să știe, citim? Citim atunci întrebarea. Cine dintre persoanele publice la care ai cântat ți-a dat cei mai mulți bani din dedicații? Cristi Borcea. Oh, frumos! Pe și cum erau adică dedicațiile? Ce zicea? De la Cristi pentru... E, nu prea se anunța așa. Da, acolo. Ca și... idee. Că m-ai întrebat între persoanele publice. Persoanele publice, da, corect. Da, vorbim de persoanele publice. Și cât publice. S-a dat? Acum nu scrie acolo și asta. Ai, și suma. Bun, bun, da. Să nu te lași pe care... I-a dat fără număr, sigur, zic eu. Nu? Trebuie să dai un nume. Hai că există. Dai un nume, lumea nu știe la ce te referi. Nimeni nu știe întrebarea, nu citi din întrebare, citește doar în gând. Doar 5 întrebări sunt toate, nu? Nici fetele nu știu, deci nu știe nimeni. Nu știu. Dai un răspuns, mănânci iute, rupem întrebarea. Lumea rămâne doar cu numele. Tum, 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 tum. Suspans. Din, din orice gen, da? Ciucă, muzică de suspans. Da. Care are legătură cu tine, știi? Da, da. Cu mine? Păi, cred că da. Păi cred că, uite. Aha. Aha, adică... Cu care adică, am mai făcut? Da, adică așa zice, adică făcut? Nu contează, s-a mai întâmplat să cunoști persoana aia sau cea. Hai, un nume. Wow. Hai.
Ai acolo buleta aia. Dar ce mai făcut? Dar... Adică ce a zis că mai Măi, făcut? Nu te mai băga tu repede. Ia uite. E întrebarea lui, e sosul lui. Dar l-ajutam. Adică ce ai făcut? Eram curioasă cu persoana aia. Și pot să spun și cu cine n-aș face sau cu... Tu dai un nume. Atât? Da. Obligatoriu. Da. Doar un nume aici. Zi. Trebuie să mă gândesc cu cine am mai... Un nume. Cu cine Eu tot mai încerc să fac în așa fel încât să nu te dai de gol, știi? Fiind prima dată când vii la rubrica asta, să nu dai indicii. Zi. Uite, tati, ești apestat. Hai să-l încurajăm. Haide-ți, Ancă, hai. Hai că poți. Hai. Zi. Și acum? Abi. Cine? Abi. Abi Talent? Da. Vreau să știu. Citesc? Păi nu, asta rămâne cu sosul. Păi rămâne cu sosul, eu te întreb, citesc? Nu. Hai mă să citim. Nu. Mai nu, sunt nu. Încă trei întrebări. Nu, nu contează. Abi Talent? Da. Sigur? Da, da, da. Dar e prietenul meu. Păi atunci lasă-mă să citesc. Mai bine mănânc. Păi nu, dar rolul meu aici da. E... Să-i fac pe invitații, nu știu, să de nu mănânce ispita. Iute. Și pur și simplu să nu se facă rău. Păi da, dar eu cred că pot să duc. Bine, e decizia ta, eu o respect. Dar nu da. Vrei să... Nu, mai bine mănânc și eu, dar asta și așa mi-era poftă de ceva picant. Deci Abi Talent? Da. Rup întrebarea? Da. Da, mă, prietenul, citesc. Nu, mai bine mănânc ceva picant de și ai... Da, sunt sigur. Bine, gata, o rup întrebarea, hai. Nu știi în ce te-ai băgat. Acum... Acum aia cu sosul, da. Paca așa. Aha, 1, 2, 3 și... Primește-o, Doamne, și pe asta. Nu e iute. Nu, e dulce chiar. Vai de mine. Eu ți-am zis, ți-am zis. Avem lapte. 3 pahare de lapte am băut după, ca să știu. Dai, hai că nu e așa o iute asta. Ah, da. Are unul mai iute, spune data viitoare cel mai iute. Da? Da, hai să vezi. A funcționat? Laptele cred că face mai rău. Nu, nu, laptele nu. Te ajută. Chiar da? Te calmează, da. Mm-hmm. Hai. De când n-ai mai băut lapte? Nu m-a auzit. Nu. E concentrat acolo. Lapte după whisky. Mergem. Ce, iute? Un pic. S-a citit întrebarea. Stai că nu mai știu ce sus Andrei. Nu mai pot să vorbesc acum. Păi, de când n-ai mai băut lapte? Hai. Totuși se pune. Uite aici. Deci atât de picant, nu mai poate să vorbească lucru. Nu, n-a fost iute. Vezi că acum ți-a pus mai mult, ai grijă. Uite-te acolo, ce uite, ai furculița aia. Bate așa, dai un nume și asta e. Zi. Croduța. Cine? Opa. Croduța. Daniela? Da. Citesc? Da. Îți dai seama că acum poți să citești orice decât să mai... Eu te-am zis de la început. Sigur nu vrei? Nu. Iute? Nu. Numele femeii din showbiz de care ai fost îndrăgostit. Era mai mic, oricum. Ai fost îndrăgostit în secret. Da, dar nu mai e valabil acum. Dar ai fost îndrăgostit. Era mai mic. Și te-ai întâlnit cu ea? Nu. Deloc? Vorbeam așa, amical. Și? Așa ca spune-mi, e adevărată chestia aia? Visele devin realitate? Totodată da. Îți dai seama. Și? Păi, mai vedem. Bine, nu mai e valabil, ți-am spus. Da. A fost în trecut. Păi nu, acum îți dai seama. Mai avem lapte aici, nu? Da, perfect. Întrebarea cu numărul 4. Hai să te văd. Mi-a place că dai nume, asta trebuie să și spui. Hai. Poți să zici de noi că nu ne supărăm, e ok. Da? Poți da. Să spui de Calița, de mine no, nu te rog. Stai mă că voi nu știți întrebarea, nu știți despre ce e vorba. Mai. Calița, zici Calița, așa o cheamă. Băi, dacă nu stricați aici rubrica. Bine, gata, gata. Că trebuie să zic un nume, mănânci, uite, la revedere. Câte nume? Unu? Hai că ai scăpat ieftin, de obicei două, trei nume trebuie să dai. Dar poți să dai trei nume. Unu, doi, trei, fac, așa, așa. Trei nume? Da. Păi prea mult. Cinci. Zi. Deci. Poți tra cu ochiul? Nu! Nu!
Calița pleacă de aici. Nimeni nu știe întrebările. Hai. Trebuie să dai nume. Mai mănânci odată de aia, iute și atât. La revedere. Oricum ne-a zis nouă Mihaela Bilică, dacă mănânci iude, ajută la metabolism și slăbești. Dacă vrei să dai câteva kilograme jos, rubrica asta mănușe ți-a venit azi. Stai să-mi aduc un pic aminte, așa. Te rog, da? Hai. Trei nume. Nu, unu. Așa scrie aici. Au scris, n-au avut zi cerneală la... Trei, hai mă, trei. Trei nume, pac, pac, pac. Mâncăm iute, lumea nu știe despre ce este vorba sau citim. Deci. Primul nume. Ciucă caută imagini. Narcisa. Narcisa? Da. Narcisa... Care Narcisa? Narcisa pe care? Guță sau lăcat? Nu, nu, nu. Lăcat Narcisa. Păi zic că caută ciuțcă. Fata asta care... Care? Care cântă și ea. Păi cântăreață, dar mai multe să o găsim pe Narcisa adevărată, de asta zic, Narcisa și mai cum? Păi, nu știu, așa o cheamă, Narcisa. Ciucă caută Narcisa, bun, am găsit-o, imediat. Ia să vedem, apoi. Încă un nume? Trei, încă da, încă două nume, ha. Neapărat? Da. Ia... Stai să vedem, ia. Imaginea, ai găsit Ciucă? Da, ia să-mi spui dacă ea, despre ea vorbești? Ia. Fii atent, despre ea vorbești? Uite. Da. Despre ea vorbești? Da. Narcisa. Da. Așa, apoi? Pot să spun și doar din... Da, din. Din... uite de aici. De pe genul nostru, de aici? Nu, oricine. De pe toate. Da, uite de aici, de pe genul ăsta. Tot ce înseamnă aici, nu? Da. Tot de pe genul ăla. Genul programului YouTube. Am înțeles. Hai. Și mai avem încă doi, nu? Da. Zic că uite-l pe Ciucă cum e la platane, caută acum pozele. Sunt pe poze. Zic. Dar să zic. Poți să mă uit pe telefon să-mi aduc aminte puțin? Da. Ia. Dar poți să-ți... Da? Ia să vedem, să facem o Ciucă, hai că... Deci... Să-mi aduc așa puțin... Mai avea o Ciucă, o întrebare, asta e în afara sosurilor picante. Din YouTube pe lună, câți bani... câți bani câștigi? Da, Ciucă, stai că-ți spune imediat. Ok. Ce-i răspunde Ciucă? Cât cu asta, cu YouTube-ul? Da. Ciucă, stai că zic imediat. Păi acum nu mai sunt... Când era în vremurile alea bune. Când era în vremurile bune. Acum da. O lună. Când? Păi sincer să spun, nu mai iau eu încasările de pe YouTube. Am semnat un contract și atâta tot. Da, dar cât s-a încasat cel mai mult de pe YouTube din numele tău? Păi uitați-vă la vizionări și facem o socoteală. Păi nu... cât? Păi la un milion de vizionări se ia câte 700, 500, 800, 1000 de dolari, nu? Păi tocmai, depinde din ce parte sunt vizualizările. La unul am 15 milioane, la unul am 70 de milioane de vizualizări, la unul am 20, ai 25 de... Ai făcut un milion de euro din YouTube până acum? S-o fi strâns acolo. Deci s-o fi strâns. Ai făcut un milion de euro din YouTube nu până acum? Cred că un milion, dar pe acolo. 999? Nu, că la un moment dat, faptul că tu erai foarte urmărit pe YouTube și că erai foarte popular și că ești foarte popular, la un moment dat Lucian Mândruță îți făcuse o propunere să faci un im pentru oameni ca să meargă să se vaccineze, ca să se activeze cât mai mult din comunitate, ca oamenii să meargă să se vaccineze, pentru că, bă, ai atâția fani urmări că atât de mulți oameni, haide să ieși îndemni către treaba asta. Până la urmă am vrut să fac și treaba asta, dar încă nu am stabilit 100%, adică să iau o decizie cu da sau nu. Dar nu vreau nici să-mi sară mie toată lumea în cap dacă pățește ceva să zică că e cauza mea. Și de-aia, mai mă gândesc puțin, să vedem cum evoluează aceste vaccine. Dar la urmă, știi cum e, tu cu muzica trebuie să unești oameni. Normal, nu vreau să-mi fac dușmani. Bun, zi. Trebuie să mai dai două nume. Trebuie să mai dau deci, încă două. Deci, notează aproape un milion din YouTube. Din TikTok, ai spus ceva? Nu încă. Din TikTok încă nu. Din Instagram? Nici din Instagram, că... Încă n-am... N-am făcut asta ce trebuie să fac. Exact. Haide, zi-ne. Mai ai două nume. Deci ai zis Narcisa, am văzut-o. Al doilea, hai că mai am și o întrebare. Hai, repede. Nicola Sax. Și a treia? Și a treilea nume? Băi, fraților, iertați-mă, dar e foarte... Și citesc, nu? Dai seama. Și mai zi. Păi de asta zi. Hai, încă un nume. Hai. Hai, încă unul.
Hai. Pam, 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 citesc. Dar ai o listă acolo cu oameni pe care nu-i suporți și cauți acum și păi... Nu, neapărat. N-are treabă cu asta... Nu știm, noi nu știm întrebarea. Poate sunt oameni pe care îi îndrăgești foarte mult. Sau poate așa? Hai, poza, am găsit-o. Deci a doua nominalizare din partea lui Țancă. Și a treia nominalizare. Hai, tuc, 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 tuc. Acum, acum, ca să-mi aduc aminte. Zi. Hai. Zi. Nu trebuie să rămânem la astea doi. Bine, rămâne la doi aici și citești ultima întrebare, repede. Care dintre... Citesc întrebarea? Asta o citesc? Păi trebuie să mănânc picant, dacă nu. Da. Îți dai seama că n-aș mai mânca. De asta mi-am făcut dușman, mai bine fac dușman decât să mai mănânc. Care dintre colegii tăi artiști ți-ai dorit din toată inima și ai fi în stare să dai chiar 10-15 mii de euro pentru a face o piesă cu ei și a căuta succesul pe YouTube? Deci visul tău e să faci o piesă cu Narcisa și cu... Și cu Nicola Sax. Da. Da. E bine așa? Da. Hai să citim întrebarea. Care dintre colegii tăi artiști crezi că nu merită succesul de pe YouTube? Asta e întrebarea adevărată. Deci nu merită succesul de pe YouTube. Deci am avut dreptate. Bun, hai să nu, vedem. Nu, aia era prima adevărată. Da, da, da. Asta nu era adevărată. Da, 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 zi. Pac, pac. La domnul... La domnul Olărăiu. Citesc întrebarea? Normal. La care dintre următoarele evenimente ai câștigat peste 50.000 de euro din dedicații când ai fost invitat? Borcea, Olărăiu sau Shelly? Care e răspunsul? Păi... Olărăiu ai zis. Da. Nu, asta cu 50.000 am băgat-o de la mine. Este peste 50.000, am făcut eu matematică. Nu, am băgat de la mine asta, nu scria peste 50.000. Nu, era scrie, întrebarea, nu scrie era care dintre următoarele evenimente, la care dintre următoarele evenimente ai câștigat mai mulți bani când ai fost invitat? Borcea, Olărăiu sau Shelly? Am băgat și noi la domnul Olărăiu, a? Da. Da. Cât? Am fost aproape de 50.000 ani. E acolo, cât să fie bine. A, 50? Cât să fie bine. E. Cât să fie bine, cât să fie ok. Îți spun eu în pauză. Am înțeles, perfect. Oameni buni, pe Țancă îl găsiți, cum spuneam, în trending pe YouTube, în tendințe, îl găsiți pe TikTok, unde face tot felul de TikTok-uri și, bineînțeles, tătic astăzi la emisiune. Da, sigur. Îți mai dorești un copil? Păi da. Păi da, ce? Cât mai mulți. Păi și ce facem? Păi cum o vrea Dumnezeu, păi nu? Dacă e plecat mereu un turneu. El decide. Am înțeles. Să fie într-un ceas bun. Mulțumesc, la fel. Și să ai mult succes și îți mulțumim că mulțumesc, ai crezut la fel, sosurile mare, da. Sosurile astea, mai bine prefer întrebări de astea să răspund. Chiar dacă o fi sincer, că nu o fi decât să mai mănânc astea, mai bine răspund la întrebări. Am înțeles. Mai aveam câteva întrebări, dar lasă data viitoare. Data viitoare, da. Perfect, data viitoare. Să ai succes, îți mulțumim. Mulțumesc din toată inima și cu drag, oricând. El este Țancă Uraganul, oameni buni!